Guppy red cu coadă lungă mare, adică big dorsal și delta. Delta adică o coadă în triunghi mare. Acesta este masculul reproducător și femele blonde, dar și mai brunete, să zicem. Puii sunt și blonzi, dar și de la brunetă, deci combinație. Peste o lună vor ajunge la o dimensiune destul de bună pentru a fi mutați. Până atunci, vă aștept cu mesaje. Spate mai este un mascul, dar acela nu este tânăr și dintr-o generație mai veche. Aceea este femela în spate, blondă. Și asta este bruneta. Masculul este destul de impresionant și nu este full red, este half red, dar combinația asta dă bine la ochi, părerea mea. Și este o linie care merită continuată. O linie de gupi care merită păstrată și continuată această linie și eventual îmbunătățită. Poate mai mult roșu sau un roșu mai deschis pentru generațiile următoare. Sau poate acea dungă albă, albastră de la masculul mai tânăr merită iară continuată. Dunga de pe spate. Dar aștept și păreri. Mersi pentru vizualizări.